Cursurile de calificare organizate de AJOFM reprezentau o soluție viabilă pentru reintegrarea unor categorii sociale pe piața muncii. De aproximativ 2 ani au fost suspendate, iar o parte dintre ele nu se pot organiza la distanță. Avem cursuri de calificare, la ora actuală avem 5 structuri de calificare care au fost suspendate, legea sanitară ne-a interzis prezența acestor cursanți în sălile de curs. Avem cursuri care nu pot fi organizate la distanță. Pe de altă parte, șomerii care refuză cursuri de calificare ori locuri de muncă își pierd dreptul de a mai încasa ajutorul bănesc. De la începutul anului până în prezent, sute de buzoieni au rămas fără indemnizație, fie pentru că au refuzat o slujbă recomandată de AJOFM, fie pentru că au plecat la muncă în străinătate. Persoanele care refuză aceste locuri de muncă sunt scoase automat de evidență și din plată. De la începutul anului până acum am scos dintr-o formă de evidență și plată pentru refuz de loc de muncă sau curs de calificare aproximativ 400 de persoane. Cât privește bursa generală a locurilor de muncă, o altă soluție prin care angajatorii erau puși față în față cu șomerii, astfel încât la final o bună parte din locurile de muncă disponibile să fie ocupate, nu se mai organizează, tot din pricina pandemiei. AJOFM a luat decizia organizării unor mini-burse locale la angajatorii care solicită în mod expres forță de muncă.